Salut! E o zi mai nourată astăzi, dar cred că se vede bine. Se simte la mașină că trec prin niște gropi. Sunt pe autostradă. Subiectul de astăzi se leagă de ce plătim noi rovinietă. Adică face sens să plătim rovinietă și dacă face sens, ce primim în baza la rovineta asta. Deci unde se duc banii? Acum, rovineta, din câte înțeleg eu, ca un om normal, fără să fac vreo cercetare sau să studiez, să citesc legile și așa mai departe, e făcută ca să mergi pe drum. În concluzie, e făcută pentru că sunt drumuri bune și tu trebuie să plătești o taxă pentru treaba asta. Vrei să mergi pe un drum mai prost, mergi pe drumuri ocolitoare. Vrei să mergi pe un drum bun, plătești rovinetă. Deci până aici totul fain și frumos. Problema este însă că nu sunt drumuri pe nicăieri. Adică oriunde te duci, încerci să țin videourile astea pozitive, dar e cam imposibil. Adică vreau să spun că trebuie să speli mașina la fiecare trebuie să speli mașina din 3 în 3 zile din cauza prafului. Trebuie să te duci la service probabil din 3 în 3 luni ca să-ți verifice bucșele sau ce să strică pe acolo pe la roți. Deci e complet îngrozitor. Din punctul meu de vedere, rovineta asta pur și simplu nu face sens. Adică nu-i văd rostul. Nu e o motivație în spatele, nu e ceva care să te motiveze să plătești. Evident că trebuie să o plătești, că altfel îți dă amendă. Dar voiam să zic, vă vi se pare normal că este rovinetă și dacă da, de ce? Din câte am înțeles eu, că am mai discutat cu cineva, a fost introdusă pe vremea lui Băsescu, probabil cu scopul de a colecta bani și a face drumuri. Și ia câte că a rămas acolo. Acum, legat de a face drumuri, drumurile astea se fac într-adevăr. Deci să nu fim extremiști, deci se fac autostrăzi, se fac drumuri și așa mai departe. Dar ele se fac cu banii de la Uniunea Europeană sau cu banii de la buget, nu știu cu ce bani. Nu cred că cu banii ăștia de rovinetă. Rovineta asta ar face sens să ia banii, să-i colecteze și să repare drumuri. Că n-ai cum să strângi bani din rovinetă să construiești autostrade. Acolo vorbești de miliarde de lei sau de dolari. Dar rovineta ar trebui pentru localități. Ești din localitate, legăturile astea între localități, că acolo nu intervine nimeni să facă niște drumuri mai bune. Sau pentru asta cred că ar trebui colectată. Cam atât, adică nu am nimic altceva. Am vrut să fac un video de ăsta short, să dăm drumul și să spuneți și voi care e treaba cu rovineta, că eu nu înțeleg. Și da, vă aștept în comentarii. Cam atât. V-am pupat.